Bine v-am găsit la Dosar de Politician. Vorbim astăzi despre marile tunuri date economiei naționale. Cu toate păcatele sale, situația lui Adrian Videanu este una incorrectă. Avea scăpat din pușcărie, fostul ministru al economiei este cercetat în câteva dosare grele, printre care și dosarul Interagro, unde este acuzat de subminarea economiei naționale. Însă Varujan Vosganian, acest campion mondial la citit acatiste și rugăciuni, fost și el ministru al economiei, nu poate fi cercetat în dosarul Interagro pentru fapte și acuzații similare cu cele de care este suspectat Videanu. Acesta riscă să facă pușcărie în acest dosar, în timp ce Varujan va primi, cine știe, premiul Nobel pentru literatură. Schema afacerii Interagro, pusă la cale de magnatul Ioan Nicolae, a fost inventată în timpul guvernării PSD Năstase, preluată apoi în guvernările Tăriceanu și Boc. În esență, Nicolae șantaja toate guvernele, chestie care se vede în stenogramele dosarului, cu faptul că va scoate oameni în stradă dacă statul, prin compania Romgaz, nu îi vindea gaz ieftin din producția internă. Nicolae deține câteva combinate chimice unde lucrau câteva mii de salariați. El cumpăra gazul ieftin de la Romgaz, producea îngrășăminte chimice și apoi le exporta la prețurile pieței. Practic, Nicolae primea o subvenție mascată de la stat în valoare de 10 de milioane de euro. Nicolae a făcut bani grei prin această schemă pe spinarea companiei de stat Romgaz. Premierul Tăriceanu, fost om de afaceri, a înțeles cel mai bine șmecheria magnatului Nicolae din afacerea Interagro și într-o ședință de guvern i-a atras atenția ministrului Vosganian că face lobby cam nesimțit pentru magnat. Vosganian însă a ținut o langa, s-a milogit pentru Nicolae în stilul deja caracteristic și în final a reușit să-l ajute pe magnat să ia gaze ieftine de la Romgaz. În acest moment, procurorii nu știu dacă Vosganian a avut și vreun beneficiu din această combinație, deoarece cercetările nu pot continua pentru că senatorii l-au salvat prin vot pe fostul ministru. Acest tun numit Interagro Romgaz scoate însă la iveală o serie întreagă de afaceri puturoase derulate în ultimele 4 guvernări, în care resursele naturale și energetice ale României au fost jefuite ca în codru tocmai de miniștrii economiei, cei care erau puși teoretic să se îngrijească de economia țării. În laboratoarele DNA se coace deja un mega dosar numit Energia, în care se fac verificări asupra furtului de la compania de stat Hidroelectrica, cel mai important și profitabil producător de energie din estul Europei. Aici Videanu are din nou coșmarul și riscă să plătească încă o dată oarele sparte de toți miniștrii economiei dinaintea lui. Turnul Hidroelectrica este cunoscut ca și hoția băieților deștepți din energie, cei care cumpărau energie ieftină de la Hidro și o vindeau scump pe piața liberă. Conștiința lui Videanu este încărcată, deoarece el știe că în anul 2009 a girat prelungirea contractelor cu băieții deștepți, în special pentru mogurul Bogdan Buzăianu, cel care a inventat această afacere mizerabilă în timpul guvernării PSD Năstase. Videanu trebuie să dea explicații pe acest subiect, mai ales că în ianuarie 2009 a făcut declarații războinice la adresa băieților deștepți. Următorul ministru al economiei după Videanu, Ion Ariton, ciuruit și el de dosare penale, s-a folosit de precedentul lui Videanu și a girat și el prelungirea câtorva contracte păguboase pentru Hidroelectrica. Turul dat timp de 10 ani companiei de stat este estimat la peste 1 miliard de euro. Acesta este unul dintre marile jafuri naționale rămas nepedepsit. Interesant este că Daniel Popescu, ministrul economiei în timpul mandatului căruia s-au semnat contractele cu băieții deștepți, este putre de bogat și nu-l întreabă nimeni de sănătate. La fel, magnatul Buzoianu, fiul lui Popescu, care a fost principalul beneficiar al combinației, este liber și bogat în Elveția. Zilele următoare o să vă prezint și celelalte elemente din dosarul Energia, în care Videanu este țintă directă. Cariera acestui mare combinator politic portocaliu s-a încheiat.